Diavolul. Această carte ne avertizează să nu cădem pradă ispitei legate de viața amoroasă, amant, băuturi sau dulciuri. Cineva va juca în jocuri de noroc sau este într-o relație toxică și este dependent emoțional și financiar de această persoană. Sau cineva din voi pur și simplu va vizita un local de noapte, club, bar, cafenea și se va relaxa cu prietenii. Grădina înseamnă comunicare și întâlniri în grup, activități sociale, vizitați diferite locuri publice, plecați în excursii cu familia sau prietenii, participați la evenimente, concerte, teatru, în aer liber, ești activ și îți place viața socială. Trage atenția la sistemul imunitar, întărește-l ca să fii în sezonul rece, pregătit pentru bolile de sezon. Ai nevoie de odihnă și relaxare. Asul de monede.